un episod. Am mai jucat eu o chemare și am reușit să deblochez mașina aceasta. A fost destul de dificil aici, mașina aceasta se pare că nu ne mai lasă. Am jucat până am reușit să deblochez. Am băgat un pic în motor. Ia să vedem cum se comportă. La prima abatere mi se pare că merge mai greu decât prima. Dar trece mai ușor prin cutii. Așa. N-a mers bine și mi s-a terminat și benzina, dar am făcut... Oh! Chiar câștigi bine, o să băgăm aici. Atât ne permite. Dar mi se pare că mașina merge foarte cam greu. Dacă nu o să bag, dar nu o să meargă